Bună ziua sau bună seara, depinde de la ce oră mă vizionați în momentul de față. Poate fi chiar și bună dimineața, dacă mă urmăriți dimineața. În acest videoclip vom vorbi despre două lucruri. Deci, în concluzie, vor fi două subiecte majore pe care se va plia clipul meu. Două subiecte este un breaking news, o structură clasică a prietenilor noștri de la România TV, deoarece eu nu am mai făcut niciodată un videoclip ce să conțină două subiecte diferite, două teme diferite. Prima temă este părerea actuală a lui Marcel Ciolacu față de revenirea lui Liviu Dragnea în Partidul Social Democrat și o posibil viitoare candidatură a lui Adrian Năstase la o funcție în 2024, o funcție probabil parlamentară sau chiar prezidențială. Iar al doilea subiect va fi structura epidemiologică din momentul de față, cu numărul cazurilor din ultimele zile și cu mediile săptămânale din ultimele 2 săptămâni sau chiar 3. În primul rând vom începe despre intervenția lui Ciolacu la întrebarea dacă Dragnea va reveni în Partidul Social Democrat după eliberare. Cum știți, în 2019, fix la o zi după alegerile europarlamentare ce sunt pierdute de Partidul Social Democrat în favoarea Partidului Național Liberal, condus de Ludovic Orban, este condamnat la 3 ani și jumătate cu executare. Cum se speculează în ultimele luni, în special în ultima lună, Liviu Dragnea va fi eliberat cel mai probabil anul acesta, anul curent 2021, iar dacă acesta este reabilitat și nu va avea vreo interdicție de a candida, de a vota sau de a fi ales, e foarte posibil să se reînscrie în Partidul Social Democrat sau în Partidul Ecologist Român. Am văzut că Wikipedia îl promovează pe Liviu Dragnea ca posibil candidat al Partidului Ecologist Român pentru funcția de președinte. Liviu Dragnea a fost condamnat în cazul Teldrum. Nu are rost să explic mai mult, deoarece cred că foarte mulți dintre voi cunoașteți cazul de angajări fictive în Consiliul Județean Teleorman. Și al doilea personaj despre care a vorbit Marcel Ciolacu, ce îi dispare interdicția de a vota și de a fi ales, este Adrian Năstase, prim-ministru în perioada 2000-2004, în care a fost practic singurul conducător al României. Președintele din perioada respectivă, stimatul și mult prea apreciatul domn sau tovarăș Ion Iliescu, se afundase și se pregătea să-i lase un loc călduț mult prea tânărului Adrian Năstase din perioada aceea, cum îl numea Ion Iliescu, un scaun pe care ar fi trebuit să stea o perioadă de 10 ani din postura de președinte al României. Desigur, acest lucru nu s-a mai întâmplat din cauza faptului că a pierdut alegerile prezidențiale din 2004 în favoarea primarului municipiului București de atunci, Traian Băsescu, acesta câștigând președinția. Din momentul acela
Adrian Năstase și-a pierdut autoritatea și în partid și în viitor, adică în viitor cu un an, respectiv în 2005, își pierde și funcția de președinte al Partidului Social Democrat, președinția PSD-ului fiind preluată de Mircea Joană. În concluzie, aceasta ar fi povestea celor două personaje ce în momentul de față sunt negate de către Marcel Ciolacu despre o posibilă candidatură din ambele părți, respectiv Liviu Dragnea și Adrian Năstase, spunând că PSD deocamdată are un alt drum. Mă rog, aici mai ne spune și despre o posibilă intrare a lui Robert Negoiță. Sincer, Robert Negoiță e un personaj atât de neimportant, atât de traseist, atât de un comportament atât de mișelesc, încât nu vreau să-i ofer vreo importanță. Deci, în concluzie, acestea sunt spusele lui Marcel Ciolacu și în momentul de față Liviu Dragnea și Adrian Năstase nu pot fi în Partidul Social Democrat, Adrian Năstase neputând fi ales, Liviu Dragnea e la închisoare. Vom vedea în 2024. În 2024 vom vedea dacă îl vom putea vota pe domnul Liviu Dragnea sau pe Adrian Năstase. Până în 2024 mai sunt mulți ani, respectiv 3. Mă rog, și chiar dacă îi vom vedea pe Liviu Dragnea și pe Adrian Năstase candidând din partea Partidului Social Democrat, alegătorii PSD-ului nu o să-i penalizeze, tot cu ei o să voteze, indiferent că sunt europarlamentare, parlamentare sau prezidențiale, tot pe trandafirii cei roșii o să pună ștampila. Mă rog, dacă nu se desfințează acest partid, a fost o glumă. Chiar a fost o glumă. Nu se va desfința Partidul Social Democrat. Partidul Social Democrat se poate desfința doar de către proprii alegători, nemai fiind votat. Asta este tot. Acum trecem la următorul subiect. Trecem la partea a doua a așa zisului Breaking News. Situația epidemiologică actuală din statul român. Cum putem vedea, pe 16 martie, România a înregistrat un nou record de 6.118 cazuri, un nou record pe acest an, pe anul 2021, ce a fost bătut chiar în ziua de astăzi cu 30-40 de cazuri. Putem vedea că în media pe 7 zile, în ultimele 7 zile, exclusiv cu ziua de 16 martie, avem o medie de 4750 de cazuri. Deci în jurul cifrei de 5000, care probabil va ajunge chiar la 5000 în zilele următoare. Acum vreau să ne uităm la momentul relaxării. Momentul relaxării, eliminând din autoritățile române, eliminând unele restricții. Vreau să ne uităm în jurul cifrei, în jurul datei de februarie, pardon. Deci 28, stați puțin, 30 ianuarie, o medie pe 7 zile, 2500 de cazuri, deci o comparație dintre 16
din 16 martie și 30 ianuarie. 30 ianuarie avem 2500 de cazuri, 16 martie 4500 de cazuri medie. Deci cam aceea, în jurul acestei cifre se învârte prin perioada finală a lunii ianuarie și cam toată luna februarie. În jurul acestei cifre se învârte de 2500-2700 și în momentul de față noi am ajuns la o medie săptămânală de peste 4700 de cazuri. La ATI avem 1200 de persoane și noi aveam în ianuarie 1200 de persoane la ATI, când în toată luna ianuarie au fost cazuri confirmate zilnic între 8.000 și 10.000. Iar în momentul de față, când noi avem cazuri între 4.000 și 6.000 sau 3.000 și 6.000, avem tot 1.200 de pacienți la ATI. Este o situație chiar critică. Dacă o să ajungem iar la 10.000 de cazuri, cât va însemna că vom avea? 1.500-1.600 la ATI? Mai mult de 1.300 cred că spitalele românești nu pot avea. Nu pot, deoarece nu au spațiu și nu au resursă umană încât să fie tratate persoanele. Da, deci în concluzie, după ce ați vizionat în materialul acesta, am vrut să vă implantez, între ghilimele de rigoare, nu un chip, n-am vrut să vă implantez un chip, ci informații față de posibilele intrări a lui Liviu Dragnea și lui Adrian Năstase din nou în politică și câteva vorbe despre situația actuală a cazurilor de coronavirus din România. Nu este o cercetare foarte amplă, dar nici nu avem nevoie de mai mult. Dacă se va întâmpla ceva important care să aibă un grad de importanță atât de mare încât să fac un nou videoclip pe acest subiect, respectiv situația epidemiologică din România, voi face. Deocamdată nu este nevoie. Vă mulțumesc mult de vizionare și ați văzut Breaking News.